Hei, și am găsit la al doilea ep, asta să ne jucăm Minecraft, al doilea ep. Mai explorăm și noi pe aici ce mai e. Hai să-mi iau un pic de nisica mai au bun. Îmi iau pe tot. Am nevoie că aseară am avut nevoie după ce am terminat videoclipul și am mai luat un pic, m-am dus un pic mai în față și l-am luat. S-a zis mamă că nevoie un pic de el. Lata unde e nisipul, mă, uite la aici. Așa, aici după ce am terminat, mi-am făcut căsuța. Și astăzi trebuie să plecăm de aici. Sau ce? Ne luăm asta. Chestul cum, hai mă, sparge-te mai repede, că nu stau toată ziua. Că nu am mai stat deloc. Atunci aruncăm mâncarea de zombie, că n-am nevoie de ea. Nici de asta nu avem nevoie. Atunci nu mai am nevoie eu. Nici de asta, nici de asta, nici de asta. Farma ce nu trebuie. Aruncăm ăsta și ăsta și ăsta și ăsta și ăsta. Gata, ne-am luat finalul. Și am plecat. Auci. O fi genial asta. Poate ne facem o casă sub pământ. Eu zic să ne facem casă sub pământ, că e mai șmecheră. Putem să găsim și diamante dacă săpăm mai mult. Și iron, de toate, și aur. Dar de aur nu ne interesează. Ne interesează doar de diamante și de ce mai trebuie. Poate n-am nici floarea soarelui. Atunci aruncăm aici. Și gata, mi-am făcut. O să am nevoie să-mi fac paturi. Cam așa ceva. N-am nevoie de 2 paturi. Gata. Am aruncat paturi și acum hai mă, iar l-am aruncat până să vreau. Aruncă patul. Venim aici. Așa. Facem galben. Așa. Și plecăm. Singur aici. Stau. În fața acolo ce nu poți să stai să faci? Nu. Ce te bate? Nu. Baci! Da afară, Ionelo, pe ăsta! Am nevoie de mâncare. Scuzați-mă pentru gălăgea de afară, dar era tata e. Și mi-a stricat videoclipuri. N-am să fac armă și l-am șters. N-am cer scuze pentru tot ce s-a auzit. Așa, și am văzut că aici este de asta, că de... Iron! Ce-am găsit, boss, ce-am găsit. Hai, poate luăm... Să aruncăm asta. Ca să putem să ne luăm de... Să-mi bag ceva. Nu. Să-mi bag. Nu.
Acum trebuie să săpăm că nici măcar fac. Stai un pic să-mi arunc asta. Să ne luăm asta și să mergem sus. Uite Iron, cum de nu l-am văzut? Cum de l-am văzut Iron-ul? What the... mi s-a șters ăla. Bine că avem Iron. Scuzați-mă iarăși pentru gălăgie, dar e mama de data asta. Da. Și asta, cred că... Nu pot să fac un video dacă nu pot. Am înțeles care-i treaba. Deci să le dau afară, dar nu le dau afară. Îmi iau Iron, ne facem un pickaxe de Iron și ne luăm Ironul acesta. Băgă caloriferul, ți-am zis. Aici? Da. Da, nu Pune pot să să fac mănânce un nu ăla, video. băi. Trebuie să ne aruncăm ceva. Hai să ne aruncăm cactusul. Asta că am folosit-o. Și asta, și asta. Și asta. Și atât avem de aruncat. Aruncăm un pic de pinică. Asta. Uite Iron, bă. Ironul meu. În sfârșit am găsit Ironul meu. Eu la tata că avem nevoie de să... Nu. Bă, hamburii nu se poate. Acum trebuie să luăm tot de la capăt. What the fuck, cum a venit să te ești aici? Las că vine imediat. Luăm mâncare. Scuzați-mă pentru gălăgie. Hai mă, ia-mă, mă. Nu mai fugiți aici. Ionis, Ce? hai că m-a luat nașul. Scuzați-mă pentru gălăgie, dar n-am ce să fac. Mamă, și aveam atâta pâine, mă, nu se poate. Mă, trebuie să luăm tot de la capăt, să-mi bag picioarele. Dar am văzut tuturi și nici măcar nu m-am dus în el să vedem. Poate ne ducem și noi în el, să vedem ce e pe acolo. Că știu că acolo e un chest. Dar să vedem unde să mai... What the hell? Ce-am găsit? What the fuck? Cine a făcut asta? What the hell? Ce-am găsit?
și consumul, și Ia asta să dau un pic pe creativ Mamă, ce și imediat văd ce aici. Mamă, cât habar n-am cine a făcut așa ceva. Ce mizerie aici. Și uite ce chei, mamă. Mamă, cred că nimeni nu face What the fuck is all? Dar ne-am pus măsura, mă. Bă, În casă, fac A, tu mai aici ai adus? mai trebuie să mai începem alta acum. Da, nu. Da. Aipa.